Mi-am dorit să creez un joc al meu. Am avut niște momente de incertitudine când credeam că nu o să ne încadrăm cu timpul. Această experiență a fost unică. Mi-a oferit șansa de a învăța și un alt limbaj de programare. Aveam un plan să învăț Java, dar amânasem până acum. Pentru mine, tocmai ceea ce este greu este de fapt interesant, pentru că spune creierul la contribuție. A fost o experiență de neuitat. Ce se întâmplă când peste 300 de elevi din România aleg să-și depășească limitele și să creeze propriile lor jocuri? Să fii realizator unei aplicații este o foarte mare provocare. Ce ne bucurăm cel mai mult că am făcut este că am putut să facem ceva ce chiar ajută. Se descoperă pe ei înșiși, își depășesc fricile și aleg să-și construiască viitorul pas cu pas. La început eram neîncrezător că voi reuși să fac propriul meu joc, fiind primul meu joc. Te introduce într-o lume în care trebuie să dai ce e mai bun, chiar dacă este prima experiență. Și am avut momente în care am zis hai să lăsăm așa sau hai să ne dăm bătuți, dar sigur nu ne-am oprit. Pentru unii a fost prima linie de cod scrisă vreodată. Înainte de competiție pot spune că eram oarecum neîncrezătoare. Eu la început și colegul meu nu știam cam nimic despre Java. Nu aveau cunoștințe despre ce înseamnă programarea în Greenfoot sau ce înseamnă Java. Codarea în Java n-am știut că va fi așa de folositoare și distractivă. Pentru alții a fost momentul în care au realizat că pot mai mult decât credeau. Înveți foarte multe, pornind de la zero și într-un scurt timp ajungi să știi destul de mult. Anul acesta, peste 310 elevi și 85 de profesori coordonatori din România au spus da unei provocări diferite față de ce fac în mod obișnuit la școală. Scopul proiectului nostru a fost să introducem pe cei mici în lumea matematicii. Jocul nostru este pe tematica de Crăciun. Este vorba despre un elf care trebuie să aprobe sau să refuze jucăriile create de alți elfi pe baza listei pe care o primește de la Moș Crăciun. Jocul nostru prezintă tema ecologiei, care este o temă foarte abordată în secolul acesta. Jocul nostru vă ajută foarte mult în privința prevenției unor boli. Mulți nu știu să codeze și nici nu vor să încerce din cauza faptului că este frică că ar fi mult prea greu. Și asta este fix jocul meu. Face totul să pară mai ușor. Este o simplificare a codatului. Au ales să iasă din zona de confort, au ales să încerce ceva nou, au ales să transforme teoria într-o experiență. Dincolo de premiul din această competiție, cel mai mare câștig este faptul că au răspuns la această provocare, că și-au îmbunătățit abilitățile de lucru. Mai important este parcursul pe care l-ai avut de la idee până la realizarea unui produs funcțional. În doar câteva săptămâni, ideile schițate pe foaie au devenit jocuri funcționale. Eram curios să văd cum pot de la o simplă idee să creez un joc funcțional și sunt foarte bucuros că am reușit să fac asta. Ne-a ajutat să ne organizăm mai bine timpul și să ducem un proiect de la idee până la o formă finală funcțională. A fost pentru prima dată când am creat un joc de la zero. Frica de necunoscut s-a transformat în încredere, iar teoria din manuale s-a transformat în experiență practică. M-a introdus cumva în această lume a creării de jocuri, întrucât îmi doresc să studiez mai departe. Mi se pare remarcabil modul în care și ei singuri constată că trecerea prin această experiență este evolutivă, îi face să se dezvolte. Greenfoot nu este doar o competiție, este o mișcare educațională care duce programarea în liceele din orașe și din mediul rural. Nu este numai despre rezultate sau premii, este despre a le oferi elevilor experiențe de învățare reală care le dezvoltă încrederea, creativitatea și abilitățile practice. Nu ratați ocazia să le oferiți elevilor dumneavoastră șansa de a învăța într-o formă mult mai plăcută. Este o oportunitate gratuită, accesibilă și care deschide noi drumuri. Aceste proiecte vin în completare față de ceea ce se face în curriculul școlar. Un concurs care îi pune să creeze ceva practic, ceva de care ei întâi să se bucure ca rezultat și cu o recunoaștere externă care să-i valideze efortul, mie mi se pare superb. Astăzi poate scriu doar cod, dar mâine pot construi aplicații, afaceri și soluții pentru lumea reală. Le dezvoltă o viziune asupra ceea ce ar putea să facă pe viitor. Un job potrivit pentru mine ar fi în industria IT și am văzut această competiție ca pe o oportunitate de a dezvolta pe mai departe skills-urile pentru acest domeniu. Greenfoot nu formează doar proiecte câștigătoare, formează încredere, competențe și direcții de viitor. Este vorba despre evoluție și despre transformare. Iar acesta este adevăratul impact al competiției. Nu ratați nicio șansă în care să o puneți în valoare creativitatea.